Salutare tuturor! Numele meu este Fabian, un an nou fericit tuturor vă doresc și bine ați venit la un nou video. În această săptămână, campionatul național digital de viteză în coastă a ajuns la etapa cu numărul 3, pe traseul austriac de la Rechberg. Pentru cei ce sunteți noi pe acest canal, eu particip la clasa Dacia Revival într-o variantă virtuală a modelului Dacia 1410 Sport. De asemenea, dacă vreți să vedeți evoluțiile mele din primele două etape ale acestui sezon de DRS Hill Climb Challenge, v-am linkuit în colțul din dreapta sus playlistul acestei competiții, să spun așa. Sunt extrem de bucuros să anunț faptul că am obținut hat-trick-ul în această competiție în sezonul de debut, a treia victorie consecutivă la clasa Dacia Revival, un lucru ce nu face decât să mă bucure din ce în ce mai mult. Chiar dacă acest lucru s-a întâmplat însă, distanța dintre mine și ocupantul locului 2, Tudor Constantinescu, este totuși de 4 puncte. Asta înseamnă că nimic nu este jucat, iar în următoarele 3 etape totul se va decide și va fi o luptă foarte aprică. Dar înainte totuși să ajungem la următoarele etape, haideți să vorbim despre cea de față care a fost în această săptămână. Voi începe materialul, să spun așa, cu prezentarea traseului Rechberg și după voi prezenta experiența din manșele de concurs, atât din POV-ul meu, cât și din POV-ul comentatorilor, să spun așa, de pe camerele de replay. Și am plecat. Prima oară avem o secțiune twisty stânga-dreapta, unde se ține piciorul pe gaz, bineînțeles. După care avem o secțiune de dreapta mai lungă, iar această secțiune este chiar cea mai rapidă a traseului, aici atingând viteza maximă, eu având-o pe cea mai rapidă din teste, 150,8 km pe oră. La al doilea set de cauciucuri se frânează până într-a treia 95, se ține interiorul și se merge până la exterior, să spun așa, se folosește toată șoseaua. După care avem aceste două curbe mai largi de dreapta unde se ține gazul la podea. După care urmează prima secțiune mai tricky a acestui traseu cu o cocoașă mai abruptă. La vârful acestei cocoașe urmând să lăsăm piciorul ușor de pe gaz până la jumătate și până la viteza de 134-135, unde din nou se folosește toată șoseaua, să spun așa, interior-exterior. După care două curbe de stânga, unde la a doua mare grijă, din nou lăsăm piciorul pe gaz ca să nu scăpăm spatele. Avem primul lac de păr deschis de dreapta și din nou o urcare până la următorul lac de păr, de data aceasta de stânga, care este puțin mai strâns față de cel de dinainte. O nouă cocoașă, urcare, coborâre abruptă. După care un lac de păr deschis ce devine acut de dreapta. O nouă urcare, să spun așa, până la următorul și ultimul act de păr al acestui traseu, care în același timp este cel mai păcălitor, cel mai acut dintre toate. Se frânează până undeva la 45, ca după să accelerăm, după ce atingem apexul, ca să folosim interiorul și exteriorul fără să atingem iarba, să spun așa. După care o curbă mare de dreapta unde se ține la fel piciorul pe gaz și după care un viraj, să spun așa, pătrat de 90 de grade la stânga, unde grijă la apex să nu lovim butoaiele din interior și exterior și, bineînțeles, linia de sosire. Iar acum, dragilor, urmează manșele de concurs. Înainte să prezint materialele, în același timp, aș vrea să mulțumesc comentatorilor Ștef Raita, Andrei Mangalea și Vlad Baicu pentru cuvintele frumoase adresate și la această etapă, dar și pe parcursul acestui întreg sezon. Cuvinte care nu fac decât să mă bucure și să mă facă mândru de mine și de performanțele mele. Vizionare plăcută tuturor!
etalon. Vom avea și primul timp, sunt 2 minute și 30 de secunde. Fabian Zarvă ia startul acum și caută să își mențină seria de succese pe care le are încă de la începutul sezonului. A început extraordinar pilotul Apex Motorsport News și Sparkwave Media. A avut o victorie fără drept de apel la prima etapă. De asemenea, la a doua etapă s-a impus și din ce vedem pe camerele noastre, caută ca acest lucru să nu se schimbe. Full gaz acolo, în virajul de dreapta, o abordare foarte corectă și momentan ne aflăm în prima manșă de concurs. Trebuie să menționăm încă o dată că nu aceasta este manșa decisivă, iar Tudor Constantinescu confirmă și urcă pe prima poziție. Este mai rapid însă cu doar o zecime față de Dragoș Popescu, așadar bătăria rămâne foarte, foarte strânsă la această clasă. Vedem oare Fabian Zarvă face 3 din 3 în această seară, rămâne de văzut. Iată pe pilotul bucureștean ce reprezintă culorile Apex și Sparkwave Racing Team, liderul de la Dacia Rival cu 22 de puncte acumulate pe cele 2 etape ce au trecut. Vine acum acul de păr de la casă. Abordare bună acolo pentru pilotul din modelul Dacia Sport. Ia să vedem, deci reperul lui Tudor este de 2.30 și iată foarte apropiat de Dragoș Popescu, deci o bătălie frumoasă se anunță și pentru manșa a doua de concurs, dar acum ne uităm atenți la Fabian Zarvă, cel care, atenție, închide manșa de concurs, dar după aia dăm direct drumul la manșa a doua, exact în realitate se cumulează timp, e acel mic timp cumulat, dă învingătorul. Vine acul de păr, așteaptă acolo Fabian, ceea ce e foarte bine. Într-adevăr, dar este un an atipic, aș spune, față de ceea ce vedem pe alte trasee. Hai să vedem. Andrei, mai avem un viraj, 2.35 timpul lui Tudor Constantinescu, 2.36 timpul lui Dragoș Popescu, ce se află pe poziția secundă. Fabian Zarvă încheie și din ce înțeleg eu din reacția ta, urcă pe prima poziție, da, senzațional timpul său, 2.26.3, timpul din prima manșă mai rapid, Fabian Zarvă peste 4 secunde față de urmărit. Se vede că se antenează foarte, foarte mult acolo Fabian, deja 4 secunde date față de Tudor Constantinescu și
Dragoș încheie cu un timp foarte bun, 2:28.9 este timpul său, așadar provocarea a fost lansată pentru pilotul de pe camerele noastre. Imbatabilul Fabian Zarvă se află din nou în partea finală a traseului și în ceea ce îl privește sunt sigur că va fi o bătălie extrem de frumoasă. Tudor Constantinescu se apropie de finish și rămâne să vedem cum va arăta podiumul, pentru că Dragoș Popescu a lansat o armă foarte grea acolo. Da, acolo Dragoș Popescu a scos un timp de 4:59, a trecut de sub baria de 5 minute, da, Fabian Zarvă este acum prezent pe traseu. Ultimul concurs care vedem de la Dacia Revival, mă repet, Clio Cup, pregătiți-vă de start. Așadar, mergem mai departe cu evoluția lui Fabian Zarvă, să vedem și timpul lui Tudor Constantinescu, momentan că n-a ajuns la fotocelula de la sosire. Așteptăm și ne răbdători să vedem deznodământul de la Dacia Revival, dacă Fabian va reuși să facă acolo 3 din 3. Andrei, avem, iată, 2:29.9 pentru Tudor Constantinescu, ce cade pe poziția 3-a și pentru prima dată în acest sezon ratează locul al 2-lea. O manșă secundă excelentă, cum spuneam, pentru Dragoș Popescu, o manșă, iată ce îl urcă o poziție pe acesta. Revenind însă la ceea ce vedem pe ecranele noastre acum, Fabian Zarvă este man on a mission când vine vorba de această frumoasă categorie Dacia Revival. Am avut prima etapă și am avut victorie pentru pilotul Apex Motorsport News și Sparkwave Media. A venit în etapa secundă din nou acolo Fabian Zarvă puternic și din nou nu a avut adversar în ceea ce privește această categorie. Ajungem, iată, alături de același Fabian Zarvă în zona ultimelor viraje și din ceea ce am văzut pe ecran, lucrurile sunt destul de clare. Mai avem un viraj de stânga și mai mult ca sigur, victoria la Dacia Revival în cadrul etapei cu numărul 3, Rechber Rennen, în cadrul clasei românești, îi revine lui Fabian Zarvă 2 minute 26 de secunde și 50 pe această manșă secundă și un nou rezultat extraordinar pentru un pilot ce, iată, confirmă pe plan digital. 3 din 3, iată, Fabian reușește o nouă victorie, hat-trick-ul putem spune la Dacia Revival, cu timpul cumulat de 4:52.889, la 6,7 secunde în spate avem pe Dragoș Popescu cu 4:59.642, iar pe 3 Tudor Constantinescu cu 5:00.527. Botian vine pe 4, Popa pe 5, Florea pe 6, respectiv Găgăuță, din păcate, a abandonat. Dragilor, și cam asta a fost și cea de-a treia etapă a campionatului național digital de viteză în coastă, DRS Hill Climb Challenge, la clasa Dacia Revival. Sper că v-a plăcut acest montaj și vă mulțumesc tuturor celor care au ajuns la finalul acestui montaj. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi lăsați un like și de asemenea și un share către prieteni sau familie, iar dacă aveți sugestii, lăsați-le în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, toate cele bune tuturor, la revedere!